Și România plânge după Maradona. Nici nu putea fi altfel, mai ales când am avut o istorie fotbalistică strâns legată de El Pibe del Oro. Ne-am întâlnit cu el la Mondialul din 1990, primul duel dintre Diego Maradona și Maradona din Carpați, Gică Hagi. Se termina egal, dar pentru noi era cât o victorie, pentru că se întâmpla chiar la Maradona acasă, pe stadionul San Paolo din Napoli. Maradona se roagă la Dumnezeu! Dumnezeu este român în această seară. Ne pare rău, dragă Diego. Regele din Napoli n-a putut câștiga în fața numeroșilor săi idoli. Ne-am văzut cu Argentina și la Cupa Mondială din 1994. Atunci Maradona nu juca. Era suspendat din cauza dependenței de cocaină. Reușeam să câștigăm cu 3-2 în meciul care este considerat de mulți ca fiind cel mai frumos meci de la un campionat mondial. Presa din România titra ziua următoare: Maradona a murit, trăiască Hagi. E bine, 26 de ani mai târziu, Maradona chiar a murit. Iar Hagi plânge după un jucător dispărut prea devreme. Nu-l plânge singur. Balint și Belodedic, care au fost și ei în teren cu legenda argentiniană, și-au luat rămas bun prin mesaje pe social media. La fel și Nadia Comăneci.